fie ca aceste monumente presărate pe întreg teritoriul țării românești și pe aceste frumoase meleaguri să constituie strajă pentru toți cei care vor voi vreodată să aibă curajul de a veni să ne spună că au venit înaintea noastră pe aceste meleaguri. Fie-le țărâna ușoară tuturora celora care s-au jertfit ca noi astăzi să existăm stăpâni și liberi pe aceste meleaguri, fie-le veșnică amintirea și noi cei de astăzi să le aducem mereu un preos omagiu și recunoștință pentru tot ceea ce avem noi astăzi. Vă mulțumim! Ai parohiei Țicleni. Sunt onorat de prezența dumneavoastră a tuturor oaspeților noștri în această zi scumpă nouă tuturor, creștinilor ortodoși, ziua înălțării Domnului nostru Iisus Hristos, în cadrul parohiei Țicleni, la ceremonialul prilejuit de punerea pietrii de temelie a monumentului eroilor neamului, fii a acestui străvechi meleag de pământ gorjeresc. Îmi revine deosebită plăcere de a vă mulțumi tuturor participanților la această manifestare și a vă dori fiecăruia dintre dumneavoastră multă sănătate și putere de muncă pentru viitor. Ca slujitor al acestei parohii, doresc să vă spun tuturor că în realizarea acestui monument noi pornim de la considerentul că peste ani monumentul va reprezenta o minunată lecție de patriotism generațiilor ce vor trece pe aici, arătându-le că atunci când țara i-a chemat la datorie, fii acestei localități s-au jertfit pe câmpurile de luptă pentru apărarea patriei și a credinței noastre străbune. Punem temelia iubirii pentru ei, care e mai puternică decât moartea. Bucuria noastră este cu atât mai mare, cu cât cele două instituții vitale poporului român, biserica și armata, cândva antagoniste, dominate de cei 45 de ani trecuți, azi își dau mâna și se unesc în comemorarea eroilor neamului. Voi, scump eroi, care ați căzut la datorie fără să aveți fericirea să vedeți cu ochii voștri împlinit visul pentru care v-ați jertfit, stați liniștiți sub glia unde o tihniți, căci noi cei de azi vom apăra cu prețul vieții moștenirea ce prin sacrificiul vostru ne-a rămas. Suflete mari de eroi, odihniți-vă în pace. Fie ca jertfa eroilor noștri să nu se stingă în zadar, iar noi cei de azi să nu uităm niciodată că pământul acesta pe care stăm este stropit cu sângele lor. Prețul lui este pacea și liniștea noastră de astăzi. Dumnezeu să vă odihnească în pace, așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc! Doamnelor și domnilor, în încheierea acestui minunat eveniment, acestei zi istorice, zi pentru istorie, vă rugăm să aveți puțină răbdare ca acești copii minunați, care azi sunt mici, dar mâine vor crește mari și vor povesti copiilor
copiilor lor despre ziua eroilor de la Ticlen, înălțarea Domnului, 5 iulie 1997. Invităm la microfon grupul de copii din Petroșani. Am fost aici de peste 2000 de ani. O spun cu cinste arbori secular. O spune râul și-o întărește piatra. Românul aici pe veci și are batra. N-am pierit în vremea Imperiului Roman. N-am pierit sub Ancruz, jugul otoman. Fie ca fosteană, fie ca fost vară, noi am stat aici să zicim o țară. Fie ca fosteană, fie ca fost vară, noi am stat aici să zicim o țară. Noi suntem aici și suntem stăpâni, țara ne e dragă că suntem români. Noi suntem aici și suntem stăpâni, țara ne e dragă că suntem români. Din veacuri, din adâncuri de istorii, din lupta aspră pentru acest pământ, apar strălunați vitejii noștri, cu viața apărând cea mai sfânt. Venim cu gândul de recunoștință pe cei căzuți spre slava țării să slăvim prin cânt, prin vers și flori, cu întreaga ființă, întreaga istoria țării o preamărim. Să-ți pe-a lor morminte, ale laurilor toți, pe api mai dulce somnul, fericiților eroi, ridicați pe piramida, nemuririi faimalor, strigările de aur, cântecul nemuritor. Orăcindu-le cu cală al eroilor având, pierdeți tot adevărul și ne spuneți tuturor cum muriră frații noștri pentru neam și țara lor. Citeți, bărbați din sacrele morminte, și ați vegheați hotarul strămoșesc. Faptele voastre ne aduc aminte că n-ați murit. Eroi în veci trăiesc. Eroi în veci trăiesc. I-au căzut pentru cei mulți, pentru cei goi, pentru cei desculți. Zid au făcut din trupurile lor, pentru dreptatea noastră a tuturor. Ei au căzut cu fața la turban, dar nu sunt morți, că sufletul lor bate, de dincolo de moarte și de ani, de-a pururi pentru noi și libertate. Eroi a fost eroi tuturor.
să vadă câte am făcut. Pământul întreg de o zărină cum nu s-a văzut. Să asculte tril de ciocârlit, să vadă struguri în vii și jocul alor mei copii, tăticul meu. Să asculte tril de ciocârlit, să vadă struguri în vii și jocul alor mei copii, tăticul meu. Te liniștești atâta soare pe întreg meleag și satul lasă cu mai mare, noi toți stau în prag. Tăticule, unde rămas pe drum de gloanțe la copac, de nu mai vii nici până azi, tăticul meu. Tăticule, unde rămas pe drum de gloanțe la copac, de nu mai vii nici până azi, tăticul meu. În țară și pentru libertate s-au jertfit, visul de veacuri iată le-au împlinit, liber trăim în suverană țară. Liber trăim în suverană țară. Pământul poartă urme de eroi, un monument, mii de morminte, flacără aducerii aminte, ce veșnic suie vie printre noi. În vreme de război și-a plecat și tata, într-o miercure sau joi, nu știu bine data. Într-o miercure sau joi, nu știu bine data. Eu eram cât un critic, n-ajungeam la masă, singurul bărbat voinic de la noi din casă. Singurul bărbat voinic de la noi din casă. Mai am voiuțat la noi, s-am lasă tata, a căzut cu asteroi, apărându-și vatra. A căzut cu asteroi, apărându-și vatra. Când la